Bună, dragilor! În această seară v-am pregătit povestea Aventurile lui Miții. Pisicuța Miții ajunge cu o săritură pe etajera de jos. Ea se mișcă cu grijă printre borcane și oale. Ce-o fi oare în oala asta? Miții adulmeca și nici nu observă că nu este singură în cameră. Încă n-a descoperit șoarecele de pe masă, dar, dintr-o dată, Miții ciulește urechile și privește în jur. Nu s-a auzit un ronțăit? Acolo, după coș, se ivește ureche de șoricel. Aici ești, șoricel obraznic, strigă Miții și dintr-o săritură ajunge pe masă. S-o șterg de aici cu orice preț, gândește șoricelul. Și dintr-o dată, vup, o zbughește pe ușă. Miții mai are timp să vadă că duce cu el o bucată de brânză. Uluită, pisica privește în urma șoricelului. Nu-mi scapi tu, bombăne ea și iese din casa scărilor. Dintr-o privire a descoperit șoricelul aflat pe balustradă. Hi, chicotește Miții, pun eu laba pe tine. Sare câte două trepte odată, dar ce-i asta? Dintr-o dată, Miții rămâne priponită locului. Covorul îi fuge de sub labe, își pierde echilibrul și cade pe scări. Câteva secunde, Miții nu se ridică. Apoi mișcă cu grijă picioarele și capul. Totul e în regulă și o zbughește din nou după șoricel. Ajunsă sus, Miții privește în jur. Ușa camerei copiilor este crăpată și ea se strecoară înăuntru. Văleu, câte nu sunt aici pe covor! Ușor pentru șoricel să se ascundă. Însă Miții nu renunță așa de ușor. La început caută în casa păpușilor. Nimic. Apoi caută mai departe, sub pat. Nici urmă de șoricel. Ia uite, din spatele cățelușului se ivește codița șoricelului. Miții se furișează, ridică laba, însă șoricelul îi scapă din nou. Fiu, a ieșit pe ușă. O zbughește pe scară care duce spre pod. La naiba ce rapid e, înjură Miții și aleargă după el. Urmărirea se desfășoară acum în pod. Situația devine încordată. Șoricelul a ieșit cât ai clipi, prin geam, pe acoperiș. O să-ți înnot codița, amenință Miții. Prinde-mă întâi, strigă șoricelul și o zbughește pe acoperișul în pantă, în jos până la șgheap. Și ce se întâmplă acum? Sigur o să ghicești. El dispare și pur și simplu se ascunde în burlanul șgheapului. Miții privește derutată. Până acum fusese sigură că șoricelul obraznic nu-i va scăpa. Și acum trebuie să constate furioasă că șoricelul nu este doar obraznic, ci și viclean. Așteaptă, spune Miții supărată și coboară de pe acoperiș. Jos, șoricelul se odihnește. Spune el ușurat, am mai scăpat odată. Nu te bucura prea repede, șoricelule, pentru că pisica e deja pe urmele tale. Țipă el speriat, se întoarce cu iuțeala fulgerului și fuge în grădină. Miții rămâne pe urmele lui, dar, dintr-o dată, șoricelul a dispărut ca înghițit de pământ. Nu-i posibil, spuse Miții indignată. Apoi descoperă pantoful vechi pe marginea cărării. Să mă uit în el, se gândește ea. Fui, șoricelul o zbughește din ascunzătoare. Miții după el. Încotro? Iarăși spre casă. Această joacă de aprinselea le place la amândoi. Le place chiar foarte mult. Acum ajunge la terasă. Aici, gospodina a pus masa pentru servirea cafelei. Un moment, șoricelul se oprește și adulmecă. Cozonac și e deja pe masă? Hi, chicotește el răutăcios și privește în jos spre Miții. Așteaptă, țipă Miții și întinde laba. Vai, fața de masă, vesela de porțelan, cade, ce zgomot, ce zornăituri! Miții a împietrit de groază. S-o șterg? E singurul ei gând, pentru că se aud pași
apropiindu-se. Unde ar fi în siguranță? Dintr-un salt, Miții e în casă. Ce părere ai? Cine pășește cu pași mărunți prin fața ei? De-a lungul peretelui vestibulului. Bineînțeles, șoricelul. În colț, el se strecoară printr-o gaură sub dușumea. Ha, spuse bucuroasă Miții. În sfârșit, știu unde este căsuța. Se furișează până la gaura de șoarece și bagă laba, însă în gol. Să fie locuința șoricelului atât de mare? Cu un ochi, Miții reușește să privească înăuntru. Câte nu sunt aici de văzut! Are propria cămară? Se miră Miții. Șoricelul îngheață de frică când vede uriașul ochi al pisicii atât de aproape de el. Se plânge el, acum pisica știe unde locuiesc. Însă vizuina lui are mai multe ieșiri și șoricelul o zbughește prin una. Miții privește și așteaptă. Unde-o fi șoricelul? După câtva timp, înțelege ce s-a întâmplat. Șoricelul obraznic mi-a scăpat din nou, constată ea. Crezi că Miții e foarte supărată? Nu, cu siguranță că nu, pentru că mâine jocul de aprinselea va continua. Vă pup, dragilor, noapte bună și nu uitați, Nana vă iubește mult!